Fugi, bravo. Cine ești tu? Cine ești? Cine ești? Cine? Cine ești? Bravo, frumosule. Bravo. Dar tu cine ești? Uai, ce frumos. Speedy. Bravo. Dar tu cine ești? Hai aici. Hai aici. Hai aici. Hai, mușca mea. Musi, șezi? Șezi? Tu cine ești? Tu cine ești? Bravo. Că eu zbat și mă amețesc cam. Uai, frumosule, dar tu cine ești? Musi. Musi. Da, Musi. Uite-te acolo ce băiețel frumos. Și nealcoș. O. Mă, Musi, fugi acolo. Unde e? Unde e băiețelul? Unde e? Musi. Fugi, hai, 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 mama. Hai, unde e băiețelul? Unde e băiețelul? Unde e băiețelul? Uite-l acolo. Uite-l, uai, ce frumos e. Du ce fugi acolo. Du ce fugi acolo. Uite ce frumos e. Uite tu. Un cumințelas. E șmecher, nu fi. Uite-te la el. Bravo! Cum te cheamă pe tine? Uite, aici. Că nu te doare. Musi, uite. Bravo tu! Oi, tu cu sufletul tău. Fugeți. Crățunule. Trage, eu, așa. Bravo. Bravo. Tu unde fugi, mă, Musi, mă? Acolo cu janta albă, aia e gazda. Să știm de la cine să cerem alimente, mă, Musi, bă. Hai aici, hai. Bravo, tu. Bravo, Musi. Fii curva de șapta, așa. Ioi, tu, dar nu ce plângi. O, că eu mă țesc aici. Mă, Musi, mă. Bravo tu, Dio.
taie urechile. Oh. Bravo, tu, tu cu ce? Ce rușine, ce rușine. Du-ce, pupa, du-ce, pupa, du-ce, du-ce. Aia cu umbrela, aia, și cu jantă albă, se bagă în față și aia e gazda, cred că. Șezi? Musi? Șezi? Bravo! Tu? Și tu ai șezut, bravo, dar nu